Salutare la toți! Короче, că azi e sâmbătă. Ne-am pornit să o leacă la preplare. O leacă la plouă, dar tare sper până ce să ajungem la locație să oprească ploaia. Ne ducem la o cascadă așa, Triper, mă rog. Короче, am ajuns de la parcare. Eu cu baia am găsit parcarea astea. Am plătit. Uitați așa și trasa T. Apa cam incorporată. Sper acolo sus la cascadă să fie frumos. Ducem mai departe. Bate clopăți. Au morte. Так, дождем перестечем. Давай, орел. Трепки. Frumos, au aici linițe, și grești, mă și fac la linițe. Numai decât îți trebuiască de pe o dată la de mâncat, nu acolo. Dar prima dată ne ducem să căutăm cascada, să facem de două coci. Dar ok, să vând suveniri acolo și frumos. Numai că mie nu trebuie. Mai la deal tot când am căutat parcare era tot ceva frumos. Am făcut vreo 20 minute cruguri pe aici și după ce am găsit parcare. Zonă turistică, frumos turist. Chiar dacă timpul de afară așa vrea să ploaie, dar e plin aici cu oameni. Aici se vând suveniri, nu știu, ceva cu ceafuri, de jucării, de pluși, și ce mai bine. Aici cu cartofi cu germani. Cât e? Da? Cât e? Da. Germani. Scrie cât? Alegi tot după ce? Cât de picior cam? Din coșe. Eu, da. Este cât de 23 euro. Sunt cele, știi, care se ridică în sus. Cât e asta până? Da, e asta. Băi, dar pasta de așa în jos e. Ridică în sus. Nu e la asta. Bine departe. Ne ducem la cascadă. Aici o leacă s-a făcut un rând, parcă dă cineva ceva degeaba. Noi nici nu știm cât costă măcar. Intrare, dar ne ducem, vedem, nu știu cât a scoasă, dar atât. Dacă a și scump, nu facem, nu înțelegem, doar înapoi. A pieței, dar dacă mă duc pierd rândul. Unde te și eu? Unde? Eu sunt la Capaisera, și sunt în Ioan și în Sioara.
Vedem что просто. Dacă răcoare, oamenii sunt îmbrăcați, mă igroba, da. Плачут за 10 евро кост. Lasă ei, mă duc și eu zonci de mașină. Și zonci de mașină, dar не 20 евро cu culeoc de pленку. Шрим umbrella, uite, bă. Noi avem umbrella, dar nu trebuie. Tot normal. 60 în rând, mă smut cu asta. €8 кост, короче. €8 кост. Как нормально. Бюджет. Короче, ребята, am cumpărat 3 bilete, €8 bilet cost. Mi-a dat-o eu cu все ori asta să mă uităm la deci. Eu am luat vreo 5, n-a știe, am luat Alin, Frucat, Chete. Numai nu știu cât avem până la cascadă de mare. Ia ține cărțile astea să arăt la oameni acolo și le duc pe de apă. Ia, uitați. Ce, nu scrie nici? Eu te vine apă, и și grăiești. Давай bă, sus, te vine apă. Da? Da? Uite așa apă. Da, băi, vede, dar parcă când nasip pe apa atât. Da ладно, și ne ducem la Dubei. Ne ducem la Dubei, brat. Acolo de val merge, nu prea e precis aici, de signal. De nu pot să verific signalul acolo. Eu nu știu ce s-aude. Important că a scăpat de foi. Dar uite și frumos e, brate. Ca la Valea Morilor. Давай, filmează. Oamenii mulți nu știu de așa cameră, uite ce străvnă la noi. Ai văzut? Da. Băi, dar uite de frumos, nu știu de ce. Ăsta, că am spus alea că așa în vale. La mine urechile și-o așa la locul ăla. Прямо ждёт, да? Ce ceva actuală. Tot unde ești?
Жила. Мокрый. Легкий дождевал. Один здесь такой. Mai pe scurt, rебята, noi când ieșim de aici, am văzut cascada. Să încerc să ies, nu mă duc zgârii fotoaparat. Frumos, dar ne-am plictisit așa. Și de dядя așa la care controlează biletul. Dar nu știu ce acolo am. Ia hai să facem câte fotografii. Давай здесь ой, hai pune acolo. Давай. Bagă în steță. Nu carte. Давай, Юра. Bagă capul. Давай. Dar nu dați capul. Давай, pune. Ei, pune. Pește. Eu nu fac capul acolo. Dar n-ajung acolo, că trebuie să duce. Dar să faci capul, faci cum? Faci capul. Nu să-l fac. Nu vor da. Dar nu, acum n-am fost toate. Dacă așa. Так, așa. Короче, ребята, vrea să mâncăm ceva, dar transportul ne-am fost ocupat sau e preț cum. Noi așa, că moldovnești, că dăm niște prețuri pământești. Nu, dar nu preț în loc, deci cam tot e ocupat. Mai plimbăm așa prin țărtul Cristian, să vedem și mai este interesant. Eu de linia la acolo. Nu e acolo, e pe pătărea. Ia că aici au venit. Ia faci așa, vedem. Restaurant. Haidem pe așa drumul. Hai să zici ce vinde acolo interesant. Noi nu cumpărăm, noi mai nimic aici. Hai treci, e duci. Și până popular. Ia că aici se vând tot iar și pălării, iar... Uite și za balone. 40 de euro, poate, ia acolo. Să-i dai cu peste ceva și să-l duci pe sus? Nu, e că... Mai pe acolo dai drumul de sus și... tot să-i de jos. Și vine și cineva. Nu, e proasta el să nimeni sus și ele. Nu vrea. Nu, da, o țâcă-i. Uite, și ceas. Dar stricolele. Eu da. Și asta. Nu, eu. Crionul e. E, dar un scris cu crionul este. Nu e rec. Poate vreau să mă lista ceva. Nici de aici n-am mai pus în gură, am pus asta. Și Oh. nu știu eu aici. Și asta e. Ești prost. 9 euro. Vede, asta e alt fel. Ia mai suflu tu, eu... Eu sufle. M-am nu suflat tare că am văzut libru băbușului. Și grăiește, e din Mucan, a trecut cu Moscovici. Este evantai, 6 euro. De asta și să păchi portofelul mâcăi. Rățușcă să-i bai, nu vrei? Dar ceva bani trebuie să mai mici. E sau e disi? Nu, e frumos, tot interesant, dar... Nu e... Suvenir. Asta Adică este frumos, dar e și negru. Și în sfârșit. Cred că este negru. Nu știu, brate. Uite, cam tot. Vedeți că mai relaxat în bord. Uite. Ой, паркет крутой, серьезно. Чего, Адриан, еще один? Ай, ну весь мешать. Nu mai și să-i parcurs. Не хочешь еще один? Ты, Юля. Lasă-i, noi ne pune să-și... Ce bănașa voi mă duci. Ochelari, ce-s ochelari pentru femei? Uite, e fal. Где mai faci? Mercedes. Păi, eu vreau să mănânc eu. Это не сначала, да? Nu știu. Что еще? Давай. Mergi cu mine? Давай. Tu cola, nu? Alo. Pizza! Hello, my friend!
El o Leona, Nathan Felix și Leon Andrei. Și alea cu Evgenia, cu Izabela, cu... Da, îi zic. Ce zici tu? Via vartă în Raus, ok? Uite ales, ales dragă. Ales cu Andrei, Felix. Oh, eu... Băi, da. Veniți ca așa, nu vorbi și-am mărât chiar. Ia stai ca acolo. Hai, trie și... Ha? Da, păi, și a făcut cu nevia lui. Dacă a făcut... Dacă a făcut podeaua după ochiul lui care faci cheva, ochii pe ele. Короче, ребята, am ajuns tot la Iufca. Este un fel de kebab, mânca la Moldova, dar e bun, hai. Nu găsesc un fel de fapt. Короче, mă mâncăm, nu mai mâncăm, bem pe o leagă de Coca-Cola și mă tem că ducem înapoi acasă, avem numai seara o să ceva de mâncare. Scurt de mâncat, am mâncat pe am găsit aici. Am mai trecut odată pe lângă dâns. Scrie și casa cu 1000 de ceasuri și v-ați produs. Ia uite-le! Company and admires the magnificent Здорово, брат! the house of 1,000 plots. Da? Da, și zic că sunt interesante. Ia uite și câte ceasuri. Câte ceasuri sunt aici, adesea de mână. Este pentru... Da, este pentru băieți sau pentru fete? Da, și nu plătau. La prețurile scris tot pe de-a lor. De cât costă? 400 plăci. 400 de euro de plăci. Nu este 200. Și vrei să mergi. Este maghiție, ok, Maserati ceasuri. Ceasul este aici. 6000 de euro costă. Tot 6000. Și eu aici 6000 îți cumperi o casă la Moldova. Și duci și sus ai zis așa. Cumpărăm un ceas cu cup. Короче, am găsit noi să familie de interesant. Ia uite. Da, cum vale. Ia uite. Ui, și grăiește. Da. Ладно, да. Da, să-și face coprinse. Nu știu. Nu așa faci? Короче, ребята. Да, мы сегодня очень где-то venit la început. Am dus și noi la parcare. Am văzut așa o leacă aici, o leacă aici. Rodi frumos. Am făcut niște fotografii. Dar ne ducem acasă, că până să ajungem și e noapte. Ce pot văzut? Pa, pa.